Vreau să-ți spun că știu ceva despre tine. Știu că ești o persoană pasionată, ai un vis și vrei ceva real. Tocmai de asta îți spun, bine ai venit în comunitatea Norisanu Studio. Comunitatea special creată pentru tine. Un om simplu, cu o idee, dar fără un plan. Asta vrem să-ți oferim noi prin această comunitate. Ghid, sprijin și mai ales feedback. Toate acestea vor duce, prin pasiunea ta și visul tău, la ceva real. Informația care o găsești în Norisanu Studio este o informație testată de mine și membrii comunității, totodată și de colegii mei cu care facem lucrurile posibile, așa că dacă cauți să te dezvolți în mediul online, fie că vrei productivitate, fie că vrei inteligență artificială, un produs digital, propriul tău magazin online, ești în locul în care trebuie. Nu uita că pentru toate lucrurile astea este nevoie de timp. Dacă ești dispus să înveți și dacă ești dispus să faci diferență pentru oamenii care te vor asculta, atunci ești în locul potrivit și îți spun din nou, bine ai venit în comunitatea Norisanu Studio. Ăsta-i, tată!